Este un har să putem rosti rugăciunea Tatăl nostru, dar este și un act de credință. Nu uitați, ați semnat ca toată slava și puterea să rămână la Dumnezeu pentru eternitate. L-ați votat pe Domnul deja prin rugăciunile dumneavoastră. Și ceea ce vă doresc este ca la finalul acestei rugăciuni, pe lângă aminul care l-am spus noi, să spună și Dumnezeu unul, să aprobe. Tot despre voia Domnului și ceea ce El dorește, am citit și eu. Aici ni se spune, se subînțelege în prima parte a versetului, că Dumnezeu l-a înlăturat pe Saul, un om care n-a fost vrednic de o chemare înaltă, ci a ridicat pe David, un om care a fost plăcut Domnului și despre care Dumnezeu nu s-a putut abține să nu mărturisească atât de frumos, recitesc partea aceasta, am găsit pe David, fiul lui Iese. Și în expresia am găsit, eu înțeleg, căci așa este scris de altfel, Dumnezeu se uită peste toată fața pământului. Și când observă pe oameni, nu le ia în calcul numai aspectele exterioare sau aspecte legate de capacitatea intelectuală, de sănătate, de posesiuni. În mod special se uită la inimă, citește interiorul și văzându-l pe David, observându-l ani de zile, o viață întreagă, a putut să declare, așa după cum mai târziu a declarat despre Domnul Iisus, un om după inima lui Dumnezeu. Vreau să-l observăm în această seară pe David, în câteva aspecte, în parte cronologice, pentru a putea sesiza ce îi place lui Dumnezeu. Cum ar dori Dumnezeu să fim noi? Îl suspectăm pe Dumnezeu în această seară. Ceva gen cum a zis Moise, Doamne, arată-mi căile tale. Ce stil ai, ce pasiuni te interesează? Ce fel de oameni te încântă? Am citit despre un împărat care, văzând atitudinea fiilor săi și altora de la curte și din administrația sa, a stabilit un mod ciudat de a preda tronul succesorului său. A convocat pe mai mulți tineri, aleși după un criteriu preliminar, și i-a dăruit fiecăruia câte o sămânță din diverse semințe de plante. Și le-a spus să îngrijiți într-un ghiveci cu cea mai mare atenție aceste semințe și la o vreme considerată de mine o să vă chem înapoi și cel care va îngriji cel mai bine această plantă, acela va fi demn să îngrijească de tot imperiul. Vă dați seama ce șansă pe acești tineri și fără să-i mai urmărim pe toți, unul dintre ei a rugat pe mama lui să-l ajute să-i pregătească un ghiveci corespunzător, să ude pământul, să aibă toată atenția asupra acestui fenomen, dar spre surprinderea lui au trecut săptămânile și n-a răsărit nimic. A fost foarte zavăjit, întreba pe ceilalți contraconcurenți, fiecare spunea, planta mea este deja de 20 cm. Un altul spunea, a mea și înflorit. Altul are frunze frumoase. El nici nu știa ce să spună. Când a venit vremea să se prezinte la rege, a și refuzat din proprie intenție. Dar mama lui l-a sfătuit, auzi, asta ți s-a cerut, tu asta faci. Nu știu ce s-a întâmplat. Dar este important să fii ascultător, să te prezinți acolo. Și imaginați-vă că și ca la o expoziție, ca la un raport, au apărut toți în fața regelui, s-a făcut observația de rigoare și cu o atitudine și într-un anunț oficial, monarhul vorbește. Astăzi vă prezint succesorul meu. Îl cheamă pe față pe tânărul în a cărui ghiveci nu era nimic și îl prezintă viitorul rege. Evident, au apărut vociferări, discuții, întrebări. În mod special, ceilalți concurenți. Dar de ce? La el n-a crescut nimic.
Eu la toți v-am dat semințe fierte. N-avea de unde să crească. Toți m-ați mințit. Și a spus de semințe de la voi. El a fost corect. Eu am văzut că din jurul meu foarte mulți mă flatează doar ca să dobădească tronul. Dar nu sunt corect și cinstiți. Împărăția are nevoie de un om drept. Așa a considerat acel împărat pe acest criteriu să-și aleagă favoritul. Dar noi îl studiem pe David să vedem pe ce criterii își alege Dumnezeu favoriții. Pe David îl observăm începând cu cartea 1 Samuel, capitolul 16, și vreau să vă prezint mai întâi în viața lui devotamentul pentru lucrările în care a fost însărcinat să lucreze. Din prima întâlnire a lui Samuel cu familia tatălui său, un necunoscut a fost David până atunci, cum poate să fie oricine, el a fost convocat spre finalul părtășiei, dar scrie în același capitol 16, versetul 18, despre declarația unui dintre slujitorii lui Saul. Iată, am văzut pe un fiu al lui Isai Betleemitul, care știe, mai mult știe, dar e foarte important că știe să cânte, este un om tare și voinic, războinic, vorbește bine, frumos la chip, Domnul este cu el. Dar ceea ce avea de făcut, știa ce avea de făcut. Și făcea cu toată pasiunea, cu un devotament desăvârșit, aș spune. L-a pus tatăl său să îngrijească de oi. Dacă ar fi o selecție între ciobani și David de-ar fi contemporan, nu știu câți l-ar putea egala. Vă citesc din declarația lui, capitolul 17, de la versetul 34. Robul tău păștea oile tatălui său și când un leu sau un urs venea să ia o oaie din turmă, alergam după el, îl lodeam și smulgeam oaia din gură. Ar fi putut să se teamă de leu. Sau cel puțin într-o primă fază, dacă și-a riscat viața, când observa, scrie în continuare, că lupta nu mai se dedea pentru a scăpa oaia, ci pentru viața lui, dacă se ridica împotriva mea, l-apucam de falcă, îl loveam și îl omoram. Dar asta nu înseamnă că a fost doar o pasiune a lui bătaia. Să fie foarte abil în mișcări, să fie tare, voinic, foarte puternic. Și când a fost pus să cânte, cânta din toată inima. Când David cânta, se putea scrie cu literele mari. Cânta. Mai jos pe câte unii în adunare, cântă câte o strofă, iar se domolesc. Cel care conduce cântările spune, frate, cântăm cu toți. Atunci se pornesc și ei. David cânta. Dacă a trebuit să se lupte pentru turma tatălui său, și-a jucat bine rolul de păstor. Când a fost trimis de tatăl său în Valea Terebinților și a văzut că războinicii aceia sunt niște lași într-un cuvânt, n-a putut să stea liniștit. Mă duc! Dar n-a fost o zi de excepții. L-a caracterizat toată viața această perseverență. Vă citesc din capitolul 18, de la versetul 13. Saul l-a îndepărtat de lângă el și l-a pus mai mare peste 1000 de oameni. David ieșea și intra în fruntea poporului, zbutea tot ce făcea. Și Domnul era cu el. Mai departe este scris că a început prigonirea lui de către Saul și pentru a vedea devotamentul său pentru cauza Israelului, vă mai citesc din capitolul 27, de la versetul 10. Achish, liderul filistean de la Țiclac, zicea, unde ați năvălit azi? David răspundea, spre miază zi de Iuda, spre miază zi de Rahmeliți și spre miază zi de Cheniți. În fiecare zi avea o activitate fervente. El niciodată n-a cerut să fie lăsat la vatră. A fost un soldat trup și suflet. Apoi, în cartea 2 Samuel, la capitolul 8, sunt prezentate alte câteva bătălii. S-a luptat într-o parte, într-alta. Și întreaga istoria lui David este
înțesat, aș spune, de devotamentul său pentru cauza Israelului, pentru lucrarea lui Dumnezeu. Acum vă întreb, când faceți ceva pentru Domnul, faceți cu toată inima? Iată care este sfatul Apostolului, citeți din Coloseni, capitolul 3, versetul 23 și 24. Orice faceți, și eu completez aici, la școală, la servici, într-o activitate ocazională și cu atât mai mult la biserică, să faceți din toată inima ca pentru Domnul. Nu ca pentru oameni, ca unii care știți că veți primi de la Domnul răsplata moștenirii. Voi slujiți Domnului. Poate de la tatăl său a învățat Solomon când a scris apoi în cartea Eclesiastul, tot ce găsește mâna ta să facă, fă cu toată puterea ta. Dacă veți fi oamenii care atunci când lucrați, lucrați, Dumnezeu când se uită din cer, o să spună, de acesta îmi place. De ce s-a apucat? Face! Amintiți-vă și de Apostolul Pavel, un om foarte activ. Și în prigonirea lui, nu s-a mulțumit să lucreze în plan local. A mers și în teritoriu, chiar și în afara granițelor provinciei lui. Ceea ce făcea, făcea cu toată inima. În mod special când angajăm pe cineva într-o lucrare. Sau cu atât mai mult când cineva vine la pocăință. Urmărim să vedem ce fel de om este, cât de activ este. Poate i-aș citit întrebarea aceea când un om călătorea spre Atena, a întrebat pe un localnic și a zis, mai este mult până la cetatea lui Pericle. Localnicul i-a spus, du-te că aceasta e direcția bună. Deci nu vrea să-mi răspund. După ce a mai făcut câțiva pași, localnicul strigă, în 4 ore vei fi la Atena. Și oprește călătorul și întreabă, de ce nu mi-ai spus prima dată? Am vrut să văd cât de repede merge. Dacă mergeai mai încet, făceai vreo 6 ore până acum. Când ne înscriem în slujba Domnului și când venim la pocăință, știți care e ritmul? Pas alergător. De aceea să alergăm cu toată stăruința. Dacă vreți să ajungem la timp optim în rai. Să activați cu toată inima, dacă vreți să ni se cuvină în final o bună răsplată. David n-a trăit decât 70 de ani. Ca cei mai slabi, nu ca cei mai tari. Dar în 70 de ani a muncit cât alții poate în sute de ani. Vă îndemn, dacă tot faceți ceva pentru Domnul, faceți cu toată puterea. Fiți devotați în ceea ce faceți. Căci o asemenea atitudine este o primă disciplină pe care Dumnezeu o notează. Și aș vrea să vă dea o notă bună. Să faceți exerciții cât mai multe. O lucrare cât mai bogată. Și fie ea binecuvântată de Domnul. Amin. Vreau să observăm o a doua calitate în persoana și viața lui David. Acceptarea adversității. Când s-a prezentat în Valea Terebinților și înainte de a-l înfrunta pe Goliat, a avut o respingere din partea fratelui său mai mare, Eliab. Iată ce scrie aici, de la versetul 28. Eliab, fratelui cel mai mare, care auzise vorbind cu oamenii aceștia, s-a prins de mânie împotriva lui David și a zis, pentru ce te-ai bogărât tu și cu ei lăsat acele puține oi în pustie? Îți cunosc eu mândria și răutatea inimii minciună. Te-ai bogărât ca să vezi lupta. Fals. David a răspuns, ce am făcut oare? Nu pot să vorbesc astfel. Și s-a întors de la el ca să vorbească cu altul. Dragii mei, nu numai noi, proto-părinții noștri, Adam și Eva, s-au născut într-o lume în care există adversitate. Există un dușman, diavol, nu ne luptăm cu oameni. Ei cad victime și li se împotrivesc în mod inconștient și involuntar. Dar avem de-a face cu oameni poate din familia noastră, spunea Mântuitorul, în Matei capitolul 10, n-am venit să aduc pace pe pământ. S-ar putea ca doi să fie împotriva a trei și invers. Ce mi-i face când se va ridica cineva și îți va spune
un pocăit plin de râvnă, cum s-a spus în punctul 1? Tu vei face isprăvi? Vei putea tu să slujești? Ai tu capacitatea aceasta? Nu eu, Domnul meu va da. Dacă David ar fi fost un om slab de inimă, spunea, am vrut să mă vadă, m-a supărat fratele meu, sau se bătea cu el eventual. L-a evitat, l-a ocolit și a mers mai departe. Treceți de ispitele acestea. Adversitatea n-a fost un fenomen izolat în viața lui David. Cel puțin în primii ani a slujirii sale a fost foarte prezentă. După ce a obținut biruința împotriva lui Goliat, fiindcă nu s-a împiedicat de adversitatea fratelui său, Dumnezeu a dat un prieten în persoana lui Ionatan. Dar s-a evit un alt dușman. Femeile au cântat de bucurie, dar n-au știut ce va naște cântarea lor. De îndată ce Saul le-a auzit, din ziua aceea, versetul 9, Saul a privit cu ogrăi pe David. Și asta cam câtă vreme a ținut? Ani de zile. A încercat să-l dea pe mâna filistenilor, Domnul Locrotea, că era drag. A încercat să-l lovească el în ultima instanță, când a văzut că alții nu pot să ia viața. Domnul l-a ocrotit și David s-a ferit. Mare înțelepciune. Să cânți cu inimă și în același timp te și ferești de strigețile altora. Mare lucru. Cam cântam noi cu toată inima, dacă am ști că nimeni nu trebuie cu noi. Și toți ne aplaudă. Dar să cânți și să predici poate când cineva nu te suport. Că e spitit la ora asta, poate și revin. Poți să slujești cu inima? Să cere o asemenea atitudine. În capitolul 19, David este scăpat de soția lui, fuge la Samuel, Saul îl urmărește, Domnul l-a ocrotit. Și ce-mi place în capitolul 20, versetul 8, David zice prietenului său, Ionatan, arată-ți dragostea pentru robul tău. Era și el om cu aceleași simțăminte ca noi. Ar fi dorit să aibă un răspuns al dragostei din partea celorlalți. Nimănui nu-i convine să aibă adversari și nu se simte bine. Dar este o stare care trebuie să o suportăm. Arată-ți dragostea față de robul tău, căci ai făcut un legământ cu el. Și dacă este vreo nelegiuire în mine, ia-mi tu viața, de ce să nu mai duci până la tatăl tău? Poate el are dreptate și eu nu înțeleg. Pentru că n-aș vrea să fiu înțeles greșit, unii își fac ei dușmani. Și cred că dușmanii sunt de vină. La alții ridică Dumnezeu dușmani, că nu sunt pocăiți. Nu, noi vorbim despre o stare bună. Când diavolul îți stă împotrivă, în asemenea situații, Domnul îți va da izbândă. Ce este iarăși notabil în ideea aceasta, în capitolul 23, eu vă spun pe scurt, Domnul i-a zis în versetul 2 lui David, du-te, bate pe filistei și izbăvește localitatea Keila. Și David s-a dus cu inimă, că așa a acționat toată viața. La scurt timp după aceea, au venit filistenii și au vrut ca cei din acea localitate să-l trădeze pe David. Și lui David parcă nu-i venea a crede. Și îl dă în mâna lui Saul. Despre ei este vorba pe filistenii, a învins. Și David întreabă în versetul 10, Doamne Dumnezeului Israel, robul tău a aflat că Saul vrea să vină la Keila și să nimicească cetatea din pricina mea. Mă vor da în mâinile lui locuitori din Keila, locuitori pe care i-am izbăvit. Și Domnul a răspuns, te vor da. Asta doare puțin, ca să nu zic mai mult. Cei pe care i-a ajutat, cei care mâncau din pâinea mea. Și totuși David nu s-a lăsat. Și a lucrat mai departe, chiar dacă a fost nevoit să se refugieze. L-a urmărit Saul ani de zile. Și să știți că n-avea o siguranță ca și cum totul ar fi un film, un teatru. La un moment dat a zis, într-o zi voi peri ucis de mâna lui Saul și oamenilor. Nu-i nimic mai bine pentru mine decât făcut decât să plec din țară. Au fost frământări, gândiți-vă la psalmii 56, 57 și mulți alții. Și totuși, el a rămas fidel lui Dumnezeu și lucrării sale.
Ceea ce mai trebuie reținut este din cartea 2 Samuel, capitolul 15, unde după ani de zile, asta cam după vârsta de 50 de ani, făcând socotelele, a avut adversitate din partea copilului său, care la poarta casei împărătești, 4 ani de zile a vociferat. Nu știa David? Trebuie mare spionaj ca să știe ce se face la poarta palatului. L-a lăsat acolo. Se obișnuise deja să nu se tolereze, e puțin spus, să-i accepte. După 4 ani, Absalom ce-a pregătit îi scoade și la Hebron s-a proclamat împărat. David a trebuit să fugă, să treacă Iordan, spre regiunea de răsărit a țării. Și în capitolul 16 scrie despre Shimei, care a început să-l blesteme pe David, arunca pietre și zicea, conform versetului 7 din capitolul 16, du-te, du-te, om rău! Versetul 9, atunci Abishai fiul Țerui a zis împăratului, pentru ce blastem acest câine mor pe împăratul, domnul meu împăratul? Lasă-mă, te rog, să mă duc să-i tai capul. Dar împăratul David a zis, ce aveți voi cu mine, fii Țerui? Dacă blastă-mă, înseamnă că domnul i-a zis, blastă-mă pe David. Cine-i va zice, dar pentru ce faci așa? Câtă tărie! Dă-i pace! Unui frate i-a sunat mobilul în buzunar, a pus la urechi, un altul îl clevetea de zor. Și Dumnezeu a îngăduit să se formeze legătura. L-a ascultat puțin să vadă, poate se înșeală, a închis telefonul și a înțeles că respectivul frate are nevoie de rugăciune. David a avut multe asemenea momente. Spune Solomon în cartea Eclesiastică, s-ar putea să auzi pe sluga ta vorbindu-te, e rău, ce vei face? Dă-i un serviciu mai ușor. Acceptă. Să nu credeți că aceste adversități ne vor înmormânta. Am citit despre un țăran care în timp ce mergea cu catârul lui, animalul s-a scăpat într-o groapă adâncă, el era singur pe un câmp pustiu și a dat seama că animalul nu poate să iasă, el nu poate să o scoată. I-a fost milă de el, a fost un animal credincios. Ce să fac? Și pentru că animalul să nu mai sufere, s-a hotărât să arunce pământ peste el și să-l îngroape acolo. A zis, în câteva ore se termină suferința. Dar spre surprinderea lui, pe măsură ce arunca pământ, animalul se scutura, pământul a jurat de sub și se înălța. Și după muncă de 2 ore și pământ aruncat peste el, animalul a ieșit afară. Și au continuat drumul. Repet, nu ne mormântează situațiile acestea contrare, împotrivitori. Problema se pune să putem noi să ne ucidem. Să zicem ca și David, asta îi place lui Dumnezeu. Lasă-i să trăiască. Ce n-ar putea Dumnezeu să-i ucidă? Dacă el îi suportă. Lui Dumnezeu îi plac oamenii care îi suportă și ei. Este chin, e veșnicia în față. Lasă-i să trăiască. Oricum, Dumnezeu îi suportă pe mai mulți decât îi suportăm noi, nu? Cam câți oameni împotriva aveți? Un frate, îl cunosc, un prieten, stătea într-o zi la ocazie să meargă undeva la rugăciune, să-l mai mângâie Domnul, că avea foarte multe probleme, frații din adunare, niște învinuiri. Și stătea așa mâhnit și șoferul îi spune, măi omule, ce ești așa supărat? Lasă, zice, ce necazuri am, da? Hai să spun și eu. Ai auzit de niște tineri care au încercat să treacă cu vaporul în Statele Unite și echipajul i-a aruncat în Atlantic? Erau copiii mei. Ai auzit de fratele St. Georgean din Bistrița, care a fost olog 40 de ani sau cât a fost tatăl meu. Tata pe mine nu m-a putut ajuta să-mi pună ciocanul în mână să mă învețe să bat un cui. Ai avut mai mari necazuri de așa. Îți mai spun dacă continuăm licitația.
La care fratele zice, nu, Domnul să mă ierte. Că la urmă nu mi-a stat așa greu, nu m-a bătut nimeni, nu m-a dat nimeni afară din servici. Am vorbit pe seama mea și m-am necăjit, am socotit că îmi rănesc sufletul. Te va pansa Domnul. El face rana, o îngăduie și tot el o leagă. Hai să admitem că David aici trebuia să suporte situația, că era fugar, mai avea doar câțiva aliați. Dar s-a întors înapoi când toată națiunea l-a dorit. Și iese și mei în capitolul 19 și spune, împărate, rog să mă ierți. Lasă. Eu cred că i-a dat grijă fiului său Solomon pentru ca să nu fie afectat împărăția viitoare. Dar el, după inima lui, a putut să cânte, să compună versul la înmormântarea lui Saul. Știți, oamenii măcar atunci s-o cotesc că trebuie să dai o iertare. Nu o să poți cânta dacă n-ai dat-o toată viața. Nu o să sune melodia frumos. Acceptați și aceste stări. Noi ne dorim să nu fie, dar dacă sunt, treceți peste ele, amin? Trec la o a treia caracteristică a lui David și mă opresc în cartea 2 Samuel, capitolul 8. Vreau să observăm victoriile lui David. Scrie aici, după aceea David a bătut pe filisteni și i-a smerit. Și este o enumerare de izbânzi militare. Dumnezeu a făgăduit poporului la ieșirea din Egipt niște granițe pe care ei nu le-au atins decât prin David, nici Moise, nici Iosua, nici ceilalți judecători, n-au reușit să împlinească planul lui Dumnezeu, dar prin David s-a putut. Domnul a dat izbând în toate părțile, a fost mult mai victorios decât Ștefan cel Mare al nostru. Căci Domnul era cu el. De asemenea, am reținut că în vremea lui Dumnezeu a ridicat mulți alți viteji. Să știi că Dumnezeu se bucură de izbânzile tale și vrea să ai în viață izbândă și binecuvântare. Dumnezeu nu se bucură să te canonească, să fii toată viața un înfrânt. Un om după voia lui Dumnezeu a fost un om cu biruință de o viață. Dumnezeu l-a făcut să aibă succes. Și l-a recunoscut. Și este o cântare frumoasă în 2 Samuel 22, pe care David a înălțat-o după ce Domnul l-a izbăvit din mâna tuturor vrăjmașilor lui. Ai vrea să ai izbândă ceea ce faci? Dumnezeu poate să ți-o dea. Dar lucrează ceva după planul lui. Fii gata să faci ce-i prins pentru tine în activitatea vieții. Dumnezeu are un scop cu viața ta. De exemplu, dacă Dumnezeu te-a chemat să fii cântăreț, să știi că vei avea izbândă pe linia aceasta. Însă dacă te lași de cântare și te apuci de afaceri, să știi că o să fii alimentar. Că Dumnezeu vrea să-ți dea izbândă în lucrarea la care te-a chemat. Da? Scrie în Romani 8 că noi prin El suntem mai mult decât biruitori, dar potrivit scopurilor Lui, nici de cum pe altă direcție. Amintiți-vă de Apostolul Pavel, cât succes a avut în lucrare. Dar știți că Pavel a acționat numai în conformitate cu planul lui Dumnezeu? A vrut la un moment dat, scrie în Fapte 16, să misioneze în Asia Mică și scrie acolo, Duhul lui Iisus nu i-a dat voie. Sus Pavele, în Europa. Deși aparent acolo, după o scurtă misiune și câteva boteze, a intrat în temniță, Dumnezeu a continuat lucrarea cu toată puterea. Macedonia și Nahaia. Dumnezeu i-a dat izbândă în toate aceste călătorii misionare. Acestea sunt izbânzile noastre, în plan local, în teritoriu. Dumnezeu vrea pe toți de aici din Albini sau de unde sunteți să vă facă biruitori. Este voia Lui să adunați în viață victorii, să aveți izbândă în activitatea în care vă apucați. Este mare secerușul și puțin sunt lucrătorii. Cum n-ar avea Dumnezeu interes să te folosească? Dar toate acestea numai după planul Său binecuvântat și le țineți în colaborare cu alții. Deși David a fost un războinic viteaz deosebit, în aceeași vreme Dumnezeu a ridicat pe alții. Suporți să ai și alții la fel de puternici ca și tine? Dacă ești egoist, s-ar putea să nu-ți dea Dumnezeu împliniri și să le dea la altul.
Noi vorbim de David că a ucis un uriaș. Știți că în vremea aceea au fost mai mulți uriași? Cine i-a ucis pe ceilalți? Temă de casă. Alți vitești din vremea lui. Dumnezeu te ridică pe tine și vrea să te facă biruitor, dar vrea să-l facă biruitor și pe altul. Doamne, binecuvântează cât mai mulți. Iosua, la un moment dat, era plin de râvnă pentru Moise, scrie în Numeri, capitolul 11. Domnule Moise, oprește și ei prorocesc. Să dea Dumnezeu să mai fie. Lângă unul, încă 70. Și apoi o mare mulțime de biruitori care într-o zi vor cânta înaintea Domnului pe Marea de Stigă, conform Apocalipsa 15, slăvit să fie Doamne. Dacă n-ai izbândă în viață și ești totul înfrânt, întreabă de e ceva în neregulă. Dumnezeu vrea ca în viața de familie, în lucrarea ce o ai, să fii victorios. Dar, repet, dacă nu te vei înscrie în planul lui Dumnezeu, vei fi falimentar sau vei avea aparente izbânzi. Pentru că Domnul, am citit, l-a adorat pe Saul și Saul a fost un războinic toată viața. Spuneți-mi rezultatul final care a fost. S-a bătut cu filistenii ca în final să moară ucis de mâna filistenilor. Nu i-a spus să omoare pe amaleciți, un amalecit i-a dat lovitura de grație. Astea sunt victorii? Nici de cum. Adevăratele biruințe le dă Domnul pentru oamenii plăcuți Lui. Domnul să vă binecuvinteze. Amin. Trec la o a patra caracteristică și să nu vă gândiți câte mai sunt, asta și încă una. Urmărind firul cronologic, cum vă spuneam, deci de la început s-a văzut în viața lui David dinamismul lui. A urmat starea de adversitate, dar în pofida acestor stări a fost victorios toată viața. Însă, a urmat în viață și una a fost mai cruntă, ceea ce eu am numit ispitele lui David. La acestea vă gândiți? Dragii mei, nu fiți indiferenți că după victorii sau între bătălii vă așteaptă diavolul cu ispite. În cartea 2 Samuel, capitolul 11, David cade înfrânt. Iar în capitolul 12, Nathan se prezintă la el, îi pune în față o parabolă și îl mustră, și din mustrare care vă citesc doar versetul 9, pentru ce dar ai disprețuit tu cuvântul Domnului făcând ce este rău înaintea Lui? Vedeți că diavolul, ca și pe Eva, pe David și de atunci încoace, în toată istoria, ar vrea să vă provoace să încălcați pe undeva cuvântul Domnului. Și ai căzut în ispite când l-ai călcat. David a avut, le-am numit eu, ispite împărătești. Să-și ia mai multe neveste, să dea decizii greșite. Astea sunt ispite pentru împărat. Tu o să ai ispite specifice locului tău de muncă și vieții tale. Ispite tinerești, te caută. Sunt ispite pentru oameni în vârstă. Tinerii nu știu cum să aleagă, cei în vârstă se încurcă cu repartiția moștenirilor. Soțiile au ispitele lor, bărbații pe al lor. Fiecare este ispitit în domeniul lui. Bietul Iuda n-a fost ispitit pe linia cu banii, că aici era slăbiciunea lui, asta era meseria lui. David a fost ispitit ca împărat. În cazul altei căderi, 2 Samuel 24, cu ocazia numărătorii, l-a întrebat Ioab, pentru ce vrei să faci numărătoarea asta? A avut vreun răspuns logic? Dar atât spunea, stă împărat, am poruncit să execute. Ce să faci? După aceea cădere, din 2 Samuel 24, David recunoaște în versetul 10, când zice, Doamne, am lucrat ca un nebun. M-am gândit și la pilda spusă de Nathan. Bogatul acela avea suficiente animale să sacrifice unul pentru musafir. De ce n-a făcut? De ce a recunoscut David după aceea că a lucrat ca un nebun? În stări de ispite, facem greșeli fatale, capitale, erori de care noi după aceea ne dăm seama ce am făcut. A fost o ispită din care David a fost scăpat la limite, 1 Samuel 25. S-a hotărât să nu suporte o stare de adversitate. Până dimineață îi terminăm ca lui Nabal. Ori ar fi avut poftă de mâncare după aceea? Mă îndoiesc. Dacă altădată nu m-a tăiat colțul hainei lui Saul, un capitol mai înainte,
și îi bătea inima. Trebuia dus la un consult. I-a ieșit în fața Abigail și a spus, auzi, nu spune mintea cu nebunul acesta. Tu trebuie să gândești altfel. Doamne, în momente de ispită, luminează. Astea sunt punctele critice, dragii mei. Îmi spunea un frate din Bucovina, lucra pe vremuri la un CAP-ul, pe o carosată și transportau cartofi. Și zice, betona se asfalta un drum în zona aceea. Și într-o porțiune scurtă, 10 metri, turnaseră numai smoala și urma să vină cu restul materialului. Și era un indicator să reducă viteza acolo sub 5 la oră. El, un om prudent, înțelepciune, are multă prudență în ea. A lăsat-o încet. Regulamentar cum se cere. A venit un alt coleg de-a lui. Pentru 10 metri reducă viteza în piept de marare. Și mașina s-a răsturnat. În 10 metri, atât. La volan câte minute îți trebuie? Nici măcar un minut să faci o greșeală, așa-i? Așa-i și în viață, uneori. De aceea vă dau în privința aceasta a ispitilor un sfat scris de Apostolul Petru, unul care a pățit-o. Deși a fost avertizat și nu după săptămâni de zile, în aceeași seară. 1 Petru, capitolul 5, versetul 8. Fiți treji și vegheați. Angajați-vă o santinelă bună. Pentru că potrivnicul vostru, diavolul, dă târcoale ca un reu care răgnește și caută pe cine să înghită. Chiar la cei aleși atentează. Nu s-a mulțumit cu Iuda, l-a vrut și pe Petru. Bine că s-a rugat Domnul pentru el. Ce-i frumos totuși în ispite, că putem să ne împotrivim, așa cum scrie aici, împotriviți-vă lui tari în credință. Știind că și frații de boși din lume trec prin aceleași suferințe ca voi. Când este ispită la mine acasă, mi se pare că toată presiunea este în acel loc. Și alții au ispit. Dumnezeul cărui har, care v-a chemat la slava sa, după ce vei suferi puțină vreme, va desăvârși și vă face neclintiți. Doamne, ajută-ne! Amin. Și ce mai remarcă în viața lui David, dacă totuși a căzut. 1 Ioan 2 cu 1. Copilașilor, și predica din seara asta e să nu păcătuiți. Dar dacă cineva a greșit sau a păcătuit, avem la Tatăl un mijlocitor, dar care ne acceptă numai cu pocăință. Vrei să recunoști ca David? Sau te împotrivești? E așa de omenește să te ascunzi, să voalezi, să dai vina pe altcineva. Se spune că un tânăr a comis o crimă, a fost arestat, prezentat la judecată, și familia a intervenit angajând cel mai bun avocat în cât cunoșteau ei, să pleteze pentru achitarea lui. Dar au venit alți martori care au depus acuzații și avocatul, văzând că pierde procesul, a recurs la o probă maximă, cu risc. Și a spus, onorată instanță, drept dovadă că acest om acuzat nu este vinovat, drept cea mai mare dovadă, în următoarele 5 minute, pe ușă va intra omul despre care voi spuneți că l-a ucis. Toată sala s-a întors pe ușă. Evident că în 5 minute n-a intrat nimeni. Mortul nu putea să revină. Judecătorul spune, domnule avocat, ai văzut că n-a intrat nimeni? Da, dar potrivit legii, dacă nu sunteți încredințați că omul este vinovat, nu-l puteți condamna. Eu v-am văzut că v-ați uitat la ușă, înseamnă că n-aveți siguranță. Completul de judecată s-a retras și toți așteptau concordare și decizie se va da. Au revenit și judecătorul de ședință anunță. Respectivul condamnat pentru crimă. Avocatul revine. Domnilor, v-am spus că aveți îndoieli, v-ați uitat spre ușă. Și avocatul cu multă înțelepciune spune, da, domnule avocat, dar noi am sesizat că vinovatul nici măcar nu și-a îndreptat capul spre ușă, nici măcar nu și l-a ridicat. El știa că mortul nu mai vine. Conștiința lui nu-i dădea șansa să se scuze. Fii măcar pocăit în fața propriei tale conștiințe. Și dacă ai greșit, ridică-te în numele Domnului. Că în bunătatea sa se pleacă spre noi, slăvit să fie El în veci. Și ultima caracteristică a lui David, care mie îmi place cel mai mult, dragostea lui pentru Dumnezeu și casa Domnului.
în Cronici nu se scrie atât de mult despre tron, dar se scrie despre templu. Și în cartea 1 Cronici scrie de la capitolul 13, imediat ce David a avut libertatea și decizia împărătească, a ținut sfatul căpetenile, haideți să ne îngrijim de Domnul și de casa Lui. Apoi, în capitolul următor, organizează și în 17, îi zice lui Nathan, vreau să fac pentru Domnul o casă. Domnul îi spune, nu, planul este bun, dar termenul de execuție este în perioada fiului tău. Și îi spune, noi, David putea să se resemneze, Doamne, am vrut să-ți fac ceva, ai zis că altul, intenția a bună. L-a putut potoli cineva pe David. Eu vă las să lecturați dumneavoastră. De îndată ce a vrut să facă ceva pentru Domnul, a adunat materiale. A organizat oameni. Toată națiunea, în mod special seminția leviților, a vorbit cu vecinii pentru materiale. Până într-acolo încât vă citesc doar finalul din capitolul 29, de la versetul 2, este scris, asta zice el la bătrâneți. Asta v-aș dori după o viață în care lui Dumnezeu să-i placă de dumneavoastră. Mi-am întrebuințat toate puterile să pregătesc pentru casa Dumnezeului meu aur, mii de talanți, versetul 3. Mai mult, în dragostea mea pentru casa Dumnezeului meu, dau și supliment. Acum îl înțelegeți pe David de ce spunea un lucru, cer de la Domnul și îl doresc, fierbinte, aș vrea să locuiesc toată viața mea în casa Domnului. Dar țineți minte, David nu era păstorul, pe el mai puneau pe altă să cânte. Dar avea pasiunea să stea toată viața la biserică. Asta v-aș dori eu. Dacă tot vă pocăiți, dacă tot v-ați pocăit, să nu vi se răcească dragostea niciodată, nici în vremea sfârșitului. Și pentru casa Domnului să dăruiți inima, cântarea, fonduri materiale, toate pasiunea ce aveți. Am auzit un exemplu din zilele noastre din Africa, pare mi se din Kenya. Afaceri și astfel, nu mai poți să ieși, riști închisoare. E vorba de soția ta, de frații tăi. Pentru cine vrei să donezi? Pentru casa lui Dumnezeu. Nu te înțeleg. Dar sunt hotărât, a spus misionarul. Gândindu-mă la tine și la fiul meu, fac eu donația echivalentă. Du-te înapoi sănătos. Și s-a întors în Africa cu banii și a construit locașul de închinare. Sunt oameni care au dragoste pentru Dumnezeu. Cum să nu-i fie dragi la Dumnezeu? Doamne, dă-ne-o așa inimă bună. Ați reținut cele 5 caracteristici? Eu le-am notat în așa fel încât să le țineți minte și acum vi le înmănunchez. Am vorbit de David, da? Devotament. David. A. Acceptarea adversității. V. Victoriile lui David. David. I. Ispitele lui David. Și un ultim. D. Dragostea lui David pentru casa lui Dumnezeu. E ușor de ținut? E ceva mai greu de trăit, așa? Dar e frumos. Când o să uite Dumnezeu la noi din cer, album o să ne facă. O să fim feblețea Lui. Plăcerea Lui Dumnezeu. Dragii mei, vreți să-L încântăm pe Dumnezeu prin comportamentul nostru? Vă sugerez modelul lui David. A rămas pentru posteritate. Se uita Dumnezeu la împărat și spunea, tu nu ești ca David, de la mi-a plăcut mie. A găsit de-abia vreo doi, Ezechia și Iosia, pe care să spună, asta a fost ca David. Doamne, ajută-ne să fim și noi. Măcar ca unul din războinicii lui David. Oameni devotați lui Dumnezeu cu toată inima. Și dați-mi voi în încheiere, dacă sunt aici în 1 Cronici 29, să vă citesc cel puțin în parte rugăciunea lui David. Știți că lui aparțin aproximativ jumătate din psalmi. Pe unii a făcut în diversele stări despre care am vorbit în seara asta, dar rugăciunea asta e rugăciune de doctorat. La finalul unei vieți împlinite a unui om după inima lui Dumnezeu. Că toate lucrurile scrie în Romani 8:28 se petrec spre binele celor ce iubesc
pe Dumnezeu din scris și dumneavoastră? Să-ți fie drag, Domnul, și lui de tine, amin. Iată rugăciunea aceasta. David a binecuvântat pe Domnul în fața întregii adunări, e rugăciune publică, poți să o pronunți. El a zis, binecuvântat să fii tu din veac în veac, Doamne Dumnezeu Părintelui nostru Israel. A ta, Doamne, este măria, puterea și măreția, veșnicia și slava. Observați că seamănă urarea cu ceea din Apocalipsă. David deja făcea repetiție, intră în corul din cer. Oricum va cânta și în cer, nu se va răbda el. Înaintea Domnului cu toată inima. În cer și pe pământ, cine este ca tine? Totul este altă, a ta, Doamne, este domnia, că tu te înalți ca un stăpân mai presus de orice. De la tine vine bogăția și slava, tu stăpânești peste tot. Acum, Doamne Dumnezeule, te lăudăm și preamărim numele Tău cel Sfânt. Căci ce sunt eu și ce este poporul meu ca să-ți putem aduce darul? Totul vine de la tine și din mâna ta primim ce-ți aducem. Și vă mai rețin cu finalul. Asta e rugăciunea pentru noi. Versetul 19 și 20, 18 și 19. Doamne Dumnezeu, părinților noștri, Avram, Isaac și Israel, ține totdeauna în inima poporului Tău aceste porniri și aceste gânduri bune. Și întărește inima în Tine. Dă fiul meu Solomon o inimă bună, ca să păzească poruncile Tale, învățăturile Tale și legile Tale, ca să împlinească toate aceste lucruri și să zidească el casa pentru care am făcut eu pregătiri. Să continue lucrarea. Doamne ajută-ne! Amin! Amin.